Tot începe de la tine, fă-rai din tot ce ai, când viața-ți dă lămâi, mai bine fă un ceai. Te rog să nu uiți, fii așa cum vrei să fii, azi, mâine și în fiecare zi. Zâmbește, ți se potrivește, un simplu zâmbet schimbă tot, ce cuvintele nu pot. Zâmbește, viața te iubește, un simplu zâmbet schimbă tot, ce cuvintele nu pot. Ador să cânt, asta sunt eu, vreau să mă cunoașteți așa cum sunt, cu plâns, cu emoții, cu bucurii. Asta trebuie să fim în viață. Câteodată cuvintele sunt de prisos. Mulți ne este rușine, ne ascundem după măști pe care ni le punem o viață întreagă și niciodată nu reușim să le dăm jos, uităm să fim fericiți pentru că ne gândim tot timpul la judecata altor persoane și mai rău decât atâta, ne judecăm propriu singuri. Noi suntem câteodată cei mai drastici judecători ai noștri. Fă ceea ce-ți place. Urmează visul și nu pune pe nimeni între tine și visul tău. Absolut pe nimeni. Tu știi câtă eliberare și câtă bucurie simți în momentul când faci ceea ce-ți place și câtă frustrare și stres și nemulțumire poți crea în jurul tău atunci când urmezi o cale pe care nu-ți place. Nu regret niciun moment pentru alegerea pe care am făcut-o. Aș ieși pe stradă și aș cânta. De ce ne este tot timpul rușine să facem ceea ce ne place? De ce tot timpul trebuie să ne ascundem și să ne fie frică de critica și de judecata altor persoane? Oare nu avem toți aceleași drepturi pe lumea asta să fim fericiți? De asta am venit pe lumea asta, să fim fericiți, nu ca să ne punem măști, să ne gândim, să arătăm ceea ce nu suntem. Dacă mie îmi place să cânt, de ce să nu cânt? Ce mă interesează că mă critică pe mine lumea? Cântă, fii fericit, fii bucuros, fii ceea ce vrei tu să fii. Zâmbește, ți se potrivește, la la li la li la li la. Toată ziua aș cânta, pentru că asta simt. Faceți ceea ce simțiți, urmați-vă gândul, nu ascultați tot timpul partea rațională. Greșim atât de mult că în loc să facem ce ne zice sufletul, ascultăm partea rațională. Tot timpul facem asta, inclusiv eu. Dacă nu-i bine, dacă mă ajudecă, dacă... Dar de ce să-l punem tot timpul în față pe dacă ăsta? Ce-ar fi oare dacă ne-am eliberat de fricile astea, de prejudecăți și am trăit viața așa cum o vrem noi, frumos, cu bucurii? Ce-ar fi dacă nu ne-am mai gândit tot timpul la judecata altora? Ce-ar fi dacă ne-am schimbat și noi, pentru că tot timpul așteptăm să se schimbe vecinul, ăla de lângă noi? Ei, când se schimbă ăla, atunci fac și eu primul pas. De ce, oameni buni, nu ne dăm noi voie să fim fericiți? Nu ne dăm voie să fim ceea ce vrem să fim? Cred că lumea asta ar fi mult mai bună dacă noi ne-am eliberat de aceste judecăți, dacă noi am fi alții, dacă noi am crede că putem să facem ceva, dacă noi am crede că orice este posibil, pentru că am venit pe lume cu aceleași posibilități, toți. Eu cred că toți avem aceleași talanți, doar că unii îngroapă, alții înmulțesc, alții pierd pe drum, din cauza fricilor. Sunt sigură. Și eu am avut multe frici. Am avut frică să-mi las serviciu, am avut frică să-mi schimb serviciu. De ce? Pentru că m-am complăcut acolo, chiar dacă nu-mi plăcea și chiar dacă eram nemulțumită, că nu eram acasă când vreau eu, de frică, da, unde să mă duc, da, tot timpul, dacă.
Așa că, oameni dragi, urmați-vă visul și nu lăsați pe nimeni să se pună între voi și visele voastre. Și da, o să fie greu la început, pentru că orice schimbare este grea, mai ales schimbarea de mentalitatea noastră este cea mai grea. Dar în momentul în care te eliberezi de frici, vă spun din propria experiență că simți o eliberare enormă, simți o bucurie enormă, ai dansa pe stradă, ai cânta, ai sări în sus. Dar asta după multă muncă cu tine în primul rând, pentru că ceea ce fac eu acum este o satisfacție enormă pentru mine, bucurie imensă, în primul rând pentru că eu gândesc altfel, pentru că eu m-am schimbat, pentru că pot să ajut oamenii, pentru că pot să ofer ceva ce nici la un alt loc de muncă nu găsești. Satisfacție interioară, mulțumire, apreciere. Fac parte dintr-o comunitate de femei care m-au ajutat în primul rând să cresc, m-au sprijinit. Nu știu dacă înțelegeți, nicăieri nu găsești atâta sprijin ca aici. De aceea am să spun tot timpul de azi înainte că oricine poate, dar trebuie să-și dea voie să spună da, vreau și eu să evoluez, vreau și eu să mă schimb, vreau și eu să îmi depășesc aceste frici care mă țin pe loc și mai ales aceste judecăți ale noastre. Mintea noastră ne ține pe loc. Mintea noastră nu ne lasă să facem ceea ce sufletul ne spune că trebuie să facem. Pentru că lucru cu tine este lucru cel mai greu. Dar trebuie să-ți dai voie. Când o să intri în această activitate, o să plângi, o să ai frustrări, o să ai frici, o să te gândești, fai, ce gânduri negre o să ai. Dar o să crești, pentru că toate am plecat de la aceste frici. Dar ne-am dat voie să fim mai fericite noi, în primul rând, să găsim liniște, să fim alături de familie, de copii, lucru care în ziua de astăzi greu găsești. Servicii din astea în ziua de astăzi găsești greu, pentru că toți lucrăm de luni până duminică și de iară de duminică până luni și tot așa înainte. Foarte multe persoane am cunoscut care nu le place locul de muncă, dar sunt frustrate, stau acolo, parcă îi ține cineva legate. Le este frică, tot cu frică, să caute un alt loc de muncă. Așa că eliberați-vă de frici, cântați, puneți-vă muzică, ascultați melodii care să vă crească vibrația, eliminați din viața voastră toate acele persoane toxice care nu vă ajută, care nu vă lasă să creșteți, care nu vă apreciază, care nu sunt sincere și o să vedeți unde o să ajungeți. Și eu sunt aici să vă arăt strada. Nu vă spun că o să fie ușor. Nu vă spun că o să fie totul lin și că o să ajungeți în vârf fără nicio piedică. Vor fi multe piedici, dar orice cădere te va face să fii mai puternică și o să reușești. Pentru că doar succesul nu vine peste noapte și succesul nu este pentru oricine, să știți. Succesul este pentru acei puternici care își dau voie, care își dau voie să cadă, care își dau voie să treacă peste provocări, care își dau voie să plângă, așa ca mine, toată ziua plângăcioasă, dar care vor avea o satisfacție enormă când vor ajunge acolo sus. Iar tu o să privești din tufișuri, pentru că asta sunteți toate, bună mari, toate acele persoane care nu au curaj, care te bârfesc, care te critică, care te trag în jos, sunt acei oameni care au atât de multe frici, le este frică să iasă din tufiș. Le este frică să evolueze. Dar tot acele persoane o să te aprecieze. Așa că dă-ți voie, ieși la lumină, ieși la soare, strălucește și fii un diamant. Pentru că ai aceleași drepturi ca altă persoană. Seară binecuvântată și totul începe de la tine, fără din tot ce ai, când viața-ți dă lămâi, mai bine fă-ți un ceai, te rog nu uita, fii așa cum vrei să fii, azi, mâine și în fiecare zi zâmbește, ți se potrivește, un simplu zâmbet schimbă tot, ce cuvintele nu pot. Zâmbește, viața te iubește, un simplu zâmbet schimbă tot, ce cuvintele nu pot.
fii tu însăți și fă ceea ce îți place. Nu sta și nu lăsa pe nimeni să îți taie visul. Gata. Uite că nu mă lasă să închid. Conexiune lentă.